Bine ați venit! Astăzi vom vorbi despre cum veți găsi ascendentul în astrologia vedică. Sub video aveți un link luat la întâmplare de pe Google care vă va ajuta. Pentru cei care doresc să înțeleagă, le propun să activeze linkul pentru a completa corect data de naștere, ora de naștere, localitatea. Pentru cei care localitatea este rurală și nu a fost inclusă în programul de astrologie, vă rog să scrieți cea mai apropiată localitate sau oraș. De ce astrologia vedică sau hindu? Ei bine, am avut propria experiență. Întotdeauna m-a fascinat astrologia, tarotul, cabala, științele culte mistice, dar de fapt abia acum le pot dezvolta după o perioadă de numere, economist și rapoarte financiare la nivel mondial. Mulți dintre voi mă pot găsi pe LinkedIn. Și să mergem de fapt pe astrologia noastră, deci astrologia greacă sau western, cum îi spunem, are un sistem care stă la bază de 2000 de ani. Dacă mergem pe sistemul estic, are la bază 5000 până la 12000 de ani. Cu alte cuvinte, astrologia greacă, științific dovedit, este cu 23 de grade mai în față de cea estică, pentru că astrologia greacă, eu îi voi spune greacă pentru că se bazează foarte mult pe zeitățile greci, această astrologie se bazează pe punctul echinoxului, deci vreau să înțelegeți că nu am nimic cu acest tip de astrologie. Am studiat-o ani, deci îmi este dragă, dar am avut marea surpriză, fără a planifica nimic, de a întâlni un profesor de astrologie vedică dintr-o greșeală de programare a orelor de studiu și mi s-a confirmat de ce nu mă regăseam în astrologia europeană. De ce trebuie să vedeți singuri ce ascendent aveți? Foarte simplu. Vă voi da un exemplu. În sistemul european grec western, zodia berbec este de pe 23 martie până pe 21 aprilie. În cel estic, vedic, este de pe 15 aprilie până pe 15 mai. Cu alte cuvinte, dacă ești născut înainte de 15 a lunii, vei fi în zodia precedentă pentru mulți dintre voi. În astrologia vedică este foarte important ascendentul, deci răsăritul are loc în prima voastră casă și e la est. Astrologia vedică este foarte aproape identică, aș spune, cu cea egipteană și maiană. De ce mai mari puterii au folosit această astrologie? Și pentru a vă da un exemplu plauzibil, iată că George Washington a așteptat ca luna să intre în ascendentul Fecioară, repet, ascendent, nu zodie, pentru a pune prima cărămidă a Casei Albe, fundația. Toată structura Casei Albe este energizată cu magie. Spuneți cum vreți, albă, neagră, ce veți voi, pentru a putea ține în control oamenii așa cum au fost construite și piramidele din Egipt și multe alte monumente. Pe 13 octombrie 1792 a fost pusă prima cărămidă. Era ascendent în Fecioară, Jupiter la 23 de grade în Fecioară, iar luna în conjuncție cu nodul nord, Rahu, la 23 de grade în Fecioară. De altfel și prima piatră la Capitoliu, soarele se afla atunci la 24 de grade în Fecioară, sau poate, haideți să-i zicem, și 4 iulie 1848, nodul nord era la 25 de grade în Fecioară. Exemple sunt foarte multe. Acum să trecem la astrologia vedică. Pe imagine
Aveți aici ceva care vi se pare, poate pentru unii dintre voi, necunoscut. O imagine cu pătrățele, așa e. Și eu prima dată, la prima vizualizare, a fost ceva care într-adevăr nu înțelegeam absolut nimic. Acum vă voi arăta cum stăm noi cu pătrățelele. Cu alte cuvinte, aceste pătrățele pe care voi le vedeți aici reprezintă de fapt casele. Deci, după cum vedeți în imagine, veți vedea exact harta voastră și veți înțelege care este ascendentul vostru în momentul în care vedeți cine este în prima casă. Deci, pătrățelele acelea vedeți voi că sunt notate acolo, tot ce aveți voi pe fiecare casă. Deci, exact cum merg, sunt cele 12 case pe care le știți. În momentul în care veți avea cealaltă imagine, veți vedea că acolo unde scrie prima casă, jos în colțuri, va scrie zodia în engleză. Deci, ascendentul vostru este pe zodia respectivă. Mai jos veți vedea chiar și înscris în engleză care este ascendentul vostru, unde este de fapt soarele, deci zodia voastră, și unde este luna. La fiecare în parte aveți o nakshatra. Nakshatra, vom discuta despre asta în astrologia vedică, sunt cele 27 de constelații care la rândul lor iarăși sunt împărțite în perioade. De fapt, în momentul în care aveți o descriere a zodiei, ascendentului, pozițiile pe care le aveți, constelația în momentul în care voi v-ați născut, pur și simplu se deschide exact ca o operație chirurgică, ca ceva care într-adevăr să ajungă exact la punctul în care ați fost, în cum erau așezate planetele respective. Ceea ce pe mine m-a fascinat foarte mult, sunt foarte exacti. În paralel puteți vedea, pentru că voi pune și imaginea, veți putea vedea ce înseamnă să aveți harta pe cea europeană și harta estică pe vedică. Sub imagine aveți și un tabel. Este important să vedeți care planetă are cel mai mare grad și atunci veți ști de ce planetă sunteți guvernați. Vom învăța termenii Rahu, nodul nord, și Ketu, nodul sud. Pentru cei interesați, veți avea tranzitul nodurilor și efectele majore pe care le va aduce în viața voastră în următoarele 18 luni și va începe. Cu alte cuvinte, Rahu este nodul nord al lunii, este iluzia, dorința, viitorul și în orice casă va sta, va împrumuta în primul rând caracteristicile casei, pentru că noi am făcut caracteristicile casei, puteți să vedeți videoclipurile care sunt valabile și pe astrologia europeană. Fiecare casă are o caracteristică. Deci, acolo unde se află nodul nord, Rahu, ia și caracteristica casei. Bine, acolo unde l-ați văzut voi pe europeană, poate este total diferit. Dar acum, dacă folosiți acele caracteristici, eu le voi reda încă o dată pe vedică pentru a fi mult mai simplu pentru voi. Am foarte mult de lucruri, dar le voi da. Voi veți avea și toate nakshatra, voi explica în amănunțiri, foarte simplu, cum puteți să vedeți măcar ceva la care să vă folosească în viață, cum să vă comportați sau tranziturile care sunt în masă mare. Deci, Rahu, acolo unde este, va împrumuta caracteristicile casei și chiar a planetelor care se află în acea casă. Rahu este comunicarea în masă, amplifică lucrurile, adică face din țânțar armăsar. Dorințe materiale, computere, magie, extravaganța. Ketu, nodul sud, este eliberarea. Vrea cu orice preț să
plece din ceva care a experimentat într-o viață anterioară. Deci acolo unde vedeți voi chetu, voi aveți experiența respectivă și în ce casă este. Pentru că ei întotdeauna merg pe o axă. Urăște să fie materialist. Este mai matur decât Rahu, chiar dacă Rahu reprezintă capul, iar Ketu corpul fără cap. Ketu nu are creier, dar maturitatea lui, el a mai trecut prin acele experiențe și este extrem de matur. În astrologia greacă nu se dă o importanță prea mare nodurilor, dar avem Uranus și Neptun. Dar fiind în afara granițelor lui Saturn, nu au în astrologia vedică un efect major la nivel individual, ci doar în masă. Dar poate da personalitate acestei case. De exemplu, Neptun. Neptun este iubire necondiționată. Oriunde stă, dă iubire necondiționată. Să zicem că e în casa 5-a. Iubești copiii, arta, muzica, filmul, studiul. Deci, după ce aflați ascendentul în astrologia vedică, puteți viziona în funcție de ascendent nodurile, după care va fi tranzitul lui Marte și consecințele prin care vom trece în perioada următoare. Deci, pentru cei interesați, vor apăsa pe linkul respectiv dacă vor să mai ajute și alte persoane pentru a înțelege informația care vine, puteți să distribuiți acest mic video. Vor fi făcute și ca un playlist, deci le voi aduna undeva, dar primul este acesta. De ce? Pentru că în momentul în care nu veți ști ascendentul în astrologia vedică, nu veți putea vedea, urmări pe celelalte. Este total diferit. De aceea v-am pus și imaginile din vedică cu cea europeană. Pentru a înțelege care este. Și cine pur și simplu nu se regăsește, este foarte ușor să nu le vizioneze. Dar din experiența mea până acum și cine m-a contactat până acum, oamenii știu și oamenii pot vorbi singuri. Există pagina de Facebook, există grupul pe care sunteți ceilalți, nu este nevoie să vă dau eu mai multe relații sau să vă spun despre ce este vorba, pentru că vorbesc de la sine. Cu acestea fiind, vă aștept cu mare drag să învățăm despre noi, vă doresc numai bine, la revedere și vă mulțumesc pentru vizionare!